De două ori vin. Hai să vedem, să analizăm asta prima. Hai să vedem. Arată, băieți? Nu cred. Nu cred că arată. Asta o să o pun la eliminare. Așa. O să punem aici. Asta. Ce e asta, bă? În plus, n-are aici să ducem plasă. Cum sunt astea? Bun. Deci ăsta e câștigătorul. Ne ducem la masă și la următorul desen. Da. Câștigătorul este asta. Lui cine e asta? A mea! Oh, bravo, bă! Revenim cu următorul desen. Cu runda a doua. Astăzi să vedem ce le dăm la băieți să deseneze. Hai să le ducem la băieți. Uitați. Gata? Da. Hai să vă văd. 3, 2, 1, start. Revenim cu când termină. Mai aveți 5 minute, băieți. Băieți, mai aveți 3 minute. Mai aveți un minut, băieți. 30 de secunde. 10 secunde. 5 secunde. Gata, băieți, dați desenele, haideți. Nu acum.